N-am o cucerit. But the light surrounded me. Din lumină am auzit același And out of the light I heard the same voice. Era același înger. It was the same angel, Care a fost la mine în which închisoare. had been with me in prison, Care a fost la mine acasă. which had been at my house, Care a fost la mine în Italia. which was with me in Italy. Îi spune Dumitru. He said, De Dumitru, ce ești tu disperat? why are you so Dar despaired? ce-am făcut eu de mai pedepsit așa de Well, what tare? did I do that you punished me so harshly? De ce m-ai adus tu în Why țara did you bring me asta? to this country? Zic, eu n-am un loc să-mi pleca. I don't even have a place to head Și down. Dumitru, te-am adus în țara asta, că țara asta He va said, arde. Dumitru, I brought you to this country because this country will burn. De ce m-ai adus să mă arzi aici și nu m-ai lăsat să mor în pușcărie în țara mea? So why'd you bring me here to burn and then let me die in jail in my own country? Dumitru, taci. He said, Dumitru, be quiet. Urcă-te lângă mine. Get beside me. N-ai voie să mai You're vorbești. not allowed to speak from now on. M-am urcat lângă el, I fraților. got beside the angel brothers. Și aparatul a avut, nu știu. I don't know what the device was, Că așa mergea că nu puteam să văd nimic. but it traveled so fast that you couldn't see Nu mă anything. arăta aici în California. He'd just say, this is California. Aici e Las Vegas. This is Las Vezi Vegas. ce ți-am arătat? What I have shown you E Sodoma și Gomora. is that Sodom and Gomorrah. Păcatul eu a ajuns înaintea lui Its Dumnezeu. sin has reached God, Și Dumnezeu a hotărât să o pedepsească prin and foc. God has decided to punish it through fire. Într-o zi va arde. In one day it will burn. M-a dus și ne-a arătat New York. He came and showed me New York. Aici e New York. This is New York. Aici e Sodoma și It Gomora. is also a Sodom and Gomorrah. Într-o zi va arde. In one day it will burn. M-a dus și ne-a arătat He Florida. came and he showed me Florida. Aici e Florida, deci. This is Florida, he Aici e said. Sodoma și Gomora. This is at Sodom and Într-o Gomorrah. zi va arde. In one day it will burn. Dar cu mine ce ai să I faci? said, what will you do with me though? Ți-am spus să taci. He said, I told you to be quiet. Și m-a dus la locul de unde m-a luat. And he brought me back to the place we left. Acum stai de vorbă cu He mine. said, now we talk. Te-am adus în țara asta. I brought you to this country Iubesc țara asta. because I love this country. Iubesc poporul din țara I asta. love the people in this Și prin country. gura ta vreau să trezesc mult And through your popor. mouth, I want to wake up a lot of people. Cum ai să-l trezești prin gura mea? Zic? Well, how can you wake them through my Eu mouth? nu pot vorbi cu nimeni. I can't speak to Cine anyone. mă cunoaște pe mine? Who knows me Cine here? mă cheamă pe mine? Who will even call me? Tu nu te interesează. He says, that's not your worry. Eu voi merge înaintea ta. I will be before you. Voi face mari lucrări în poporul I american. will do great works amongst the American people. Eu îți voi pregăti prin cine să I will vorbești. prepare someone for you to speak through. Dar tu să spui tot ce-ți But voi you must spune tell them eu. everything that I tell you. America va arde. Again, he said, America will Cum burn. să ardă America, că America e I puternică? said, but how can America burn when it's so Tu powerful? ține minte așa să le He said, spui. remember and tell them. Ai să ajungi la televizoare. He said, you reach TV Ai să ajungi la stations radio. and radio Ai să ajungi în stations biserică. and churches. Să spui tot ce spun eu. But tell them everything I Să tell nu you. ascunzi nimica. Hide nothing. America va arde. America will burn. Cum va arde America? But again, how will it burn? Tu așa să le spui. He said, tell them this. Spionajul sovietic The Russian au spies descoperit cele mai puternice depozite nucleare have found americane. out where the most powerful nuclear plants in America Când are. americanii vor crede că e pace și When liniște, Americans will think it's peace and toate quiet lucrurile sunt bune. and everything's perfect, Unele popoare dinăuntru some groups from the vor inside începe să se revolte împotriva will guvernului. revolt against the government. Guvernul va fi ocupat cu The revoluția government will be occupied with the și revolution, atunci de pe ocean, and then from the ocean, din Cuba, out of Cuba, Nicaragua, Nicaragua, America Centrală, Central America, Mexico Mexico, și ne-au mai spus două țări, dar nu le țin and minte. two other countries that I can't remember. Va bombarda depozite nucleare They americane will bombard the nuclear plants in și America, America va lua foc. and America will burn. Dar ce faci cu biserica? I said, what will you do with the church though? Unele biserici m-au He părăsit. said, many churches have left me. Cum n-ai tu oameni aici? I said, what do you mean don't you have people here? Tu așa să le He spui. said, tell them this. Oamenii să slăvesc pe oameni. People glorify people. Cinstea care se cuvine să o dea The lui honor that Hristos, Christ deserves, oamenii și-o ia asupra man lor. takes upon himself. În biserică, In the church, divorțul, there's divorce, preacurvii, there's adultery, sodomie, there's sodomy, avortul there's abortion, și tot felul de păcat. and all kinds of sin. Și Hristos nu locuiește în And păcat. Christ will not live in sin. Hristos locuiește în sfințenie. Christ lives in holiness. Și te-am adus pe tine aici. And I brought you here Să strângi în gura mea. that you cry out loud. Să nu-ți fie frică că Don't eu be sunt cu afraid, for I tine. am with you. Să se oprească de a Tell them păcătui. to stop sinning Să se întoarcă către Dumnezeu. and to repent, Că Dumnezeu nu obosește iertând. because God never stops forgiving. Și toți care se vor opri de la And păcatele all of lor those who will stop sinning se vor înturna către and Dumnezeu. will repent, În ziua nenorocirii Dumnezeu îi va God salva. will save in the day of trouble. Cum poți tu să-mi salvezi dacă arde America? But how can He save them if America burns though? Tu așa să le spui. He said, tell them, Cum am salvat pe cei tineri din cuptorul cu foc, as He saved the 3 young ones in the furnace, îi voi salva și pe ei. that is how He will save them.
them. Cum l-am salvat pe Daniel din gura As he saved leilor, Daniel from the îi lions, voi salva și pe that ei. is how he will save them. Numai să se întoarcă către But they Dumnezeu. must repent. Fraților, nu ne cere un lucru greu. Brothers, God does not ask hard things of us. Opriți-vă de la We păcatele must stop voastre. sinning Întoarceți-vă către and Dumnezeu. repent, Și Dumnezeu ne va ierta. and God will